Bună ziua, dragi prieteni ai emisiunii Invitație la Mediere. Suntem în plină campanie electorală și astăzi îl avem invitat pe domnul Dragoș Rusu, candidat din partea Partidului Puterii Umaniste Social-Liberale, pe lista candidaților pentru Camera Deputaților, căruia îi mulțumesc că a acceptat invitația mea. Bună ziua! Vă mulțumesc pentru invitație. Eu vă mulțumesc. Mă bucur că mă aflu aici. Bine ați venit încă o dată și, domnule Rusu, o să încep oarecum direct pentru ca să vă cunoască cei care vor merge în 6 decembrie la vot. Cine sunteți și cum ați ajuns să candidați pe o listă și să vă implicați în politică, până la urmă știind că sunteți un prosper om de afaceri, până la urmă un antreprenor. Să începem cu o prezentare. Ok, bună ziua, numele meu este Rusu Dragoș, am 33 de ani, sunt născut într-un sat din județul Vaslui, în ultimii 7 ani am locuit în Cluj-Napoca, dețin o companie în domeniul energiei și activitatea noastră de bază este în general de a ajuta mediul rural prin anumite finanțări sau prin atragerea de fonduri, atât în domeniul iluminatului, a sistemelor de supraveghere, a reabilitării de școli și stadioane multifuncționale până în prezent. Foarte interesant că v-ați axat pe mediul rural, ceea ce este într-un fel sau altul mai rar întâlnit la candidații care sunt pe liste. De ce? Pentru că mediul rural este un mediu mai greu de abordat, cu specificul lui, iar dumneavoastră veniți în întâmpinarea acestui mediu. Da, din păcate, am constatat că în ultimii 5 ani, cred că am străbătut peste 500.000 de kilometri în comunele din toată România și am vizitat peste 300-400 de comune. Și am observat că, din păcate, mediul rural este din ce în ce mai afectat, mai depopulat. Suntem de 13 ani în Uniunea Europeană și peste 6 milioane de români nu au acces la apă și canal. Deci 6 milioane de români încă folosesc toaleta din curte sau e o chestie care cumva ne îndepărtează de spiritul Uniunii Europene și există o șansă prin formarea de locuri noi de muncă, prin sprijinirea educației, prin sprijinirea sănătății de la sate, având în vedere că în România în ziua de astăzi sunt cumpărate echipamente de sute, poate milioane de euro care stau nefolosite, iar în mediul rural aceste nu sunt sărăcăcioase, oamenii nu au acces la un punct, eu știu, dispensarele respective foarte bine dotate. Practic, munca dumneavoastră din privat ajută la o reupdatare, ca să zic așa, a satelor românești, cu tot ce înseamnă infrastructură, cu tot ce înseamnă canalizare, corect, apă, o îmbunătățire a vieții până la urmă. Îmbunătățirea vieții, da. Și de aici, probabil, în timp, v-ați dat seama și de problemele care există atât în mediul rural cât și la orașe și v-ați hotărât să intrați în politică. Da, adevărul că m-am hotărât să intru în politică în urma unei întâmplări din 2014. De fapt, atunci mi-am schimbat viața. Eram student la facultatea de construcții din Iași și pe timpul verii, ca să mă pot susține, mergeam la muncă în străinătate. Cum marea majoritate dintre noi făceam lucrul respectiv. Mergeam în Scoția la cules de căpșuni. Ok, eram supervisor acolo și a fost o întâmplare care pe mine cumva m-a marcat și mi-am dat seama că locul meu vreau să rămân în România și că vreau să reușesc în România. Eram într-o stație, Victoria Station, în Londra și așteptam autobuzul spre Scoția. Și eram mai mulți români acolo, marea majoritate eram studenți și nu făceam decât să mergem pe perioada verii să muncim ca să putem să strângem bani să ne terminăm facultățile.
și am fost apostrofați de un englez, un domn mai în vârstă, și n-am să uit niciodată cuvintele adresate românilor și ce considera el că reprezentăm noi în Europa. Și atunci mi-am dat seama că, de fapt, ce vină am eu ca român, că străbunicii și bunicii mei, când au luptat în primul și al doilea război mondial pentru independența Europei, pentru democrație, pentru ca toți să fim liberi, am ajuns cumva paria Europei sau niște sclavi moderni, pentru că să știți că mirajul ăsta de a merge să dea lucra în străinătate nu era foarte simplu. Lucrai inclusiv 7 zile pe săptămână, câte 12 ore pe zi, câteva luni, doar ca să poți să vii acasă la familia ta și să îți creezi un rost în viață. Iată câteva aspecte pe care nu foarte mulți îl recunosc. Da, corect. Din diverse motive. Și asta v-a dus la o nouă revizuire? Da, eu sunt dovada vie că lucrurile se pot face și în România fără să ai implicații de oricare altă natură, prin muncă, prin dăruire. Cred că oricine, mai ales pentru tinerii în momentul de față, oricine poate reuși. Mai ales în mediul rural, care satele sunt atât de depopulate, avem cel mai mare exod de oameni în ultimii 100 de ani după Siria și acolo a fost război, la noi nu. Cred că cumva ar trebui să ne adresăm tinerilor și oamenilor plecați în străinătate, ca măcar pe parte din ei să-i reîntoarcem, să-i reintegrăm în satul românesc. Că asta cred că e cel mai important în momentul de față. Ce aveți în proiect? Că cu siguranță aveți câte ceva în plan și aveți proiecte pentru viitor. De ce ar rămâne oamenii la sate? Cum am putea noi, restul, statul, cum am putea să-i... Știți ce am observat? Că sunt foarte mulți oameni de calitate și în satele din România. Dar cred că principalul lucru care le lipsesc oamenilor este îndrumarea. Este ajutorul la minim pe care, dacă l-ar obține, s-ar descurca altfel. Dacă agricultura autohtonă ar avea mai multă pondere în supermarketurile din România, cred că ar conta foarte mult. Și micile afaceri, care, nu știu, eu am observat și eu și prietenii mei și toți, ne este mult mai lejer să mergem să achiziționăm produse din supermarketuri. Când poate le luăm din Polonia, din oricare altă țară, din China sau ce produse mâncăm, când am putea găsi produsele astea naturale, poate la același preț, și am mâncat sănătos și ne-am ajutat și propria economie. Da, din păcate, vedem cu ochiul liber că producătorii români nu au parte de același tratament în supermarketuri ca și cei veniți din străinătate și atunci sigur că ne este mai la îndemână să cumpărăm în aglomerațiile astea urbane la prima mână ce găsim, pentru că din experiența mea și a ta și a celorlalți ne dăm seama, ca să găsești produse naturale trebuie să le cauți, adică să găsești un producător român el trebuie să stea la dispoziția noastră. Deci aici ar trebui, în primul rând, exact cum ai punctat, un centru de colectare sau ar trebui acea îndrumare pentru fiecare, poate niște subvenții, poate irigațiile care ne-ar ajuta foarte mult. Și asta e principala problemă la sate și problema prin care am putea încerca să-i reintegrăm în România. Da, există proiectul Partidului Puterii Umaniste prin care instituțiile de stat, gen unitățile militare, spitalele, căminele de bătrâni, să contracteze de la producători români. Deci este deja un pas înainte. Da, într-adevăr, dar din păcate nu acest proiect de lege există de ceva timp, dar din păcate nu au fost luate măsuri până în prezent. Deci încet trebuie să se miște lucrurile. Să sperăm. Da. Haideți să ne întoarcem puțin la intrarea în politică și la cum vedeți dumneavoastră
nu știu, sprijinul pentru, de exemplu, pentru categoriile tinere și seniorii. Deci categoriile între, să zicem că încearcă să se descurce, au un loc de muncă și așa mai departe, dar sunt categorii sensibile, cum sunt copiii, tinerii. Știm că probleme există de la instituțiile de învățământ și până la cele de spitalizare și seniorii care, bineînțeles, că au mai multă nevoie de grija noastră. Da, corect. Totuși există o pantă destul de abruptă între cei tineri și cei bătrâni cei în vârstă în momentul de față. Este foarte greu să spun exact ce am putea face. Nu vreau să vin să creez promisiuni electorale. Nu este cazul. Dar, din păcate, cred că cel mai important în momentul de față este să investim mai mult în educație. Să investim mai mult în educație. Din nou revin la sat, pentru că acolo sunt marea majoritate a copiilor din România, prin crearea de infrastructură, prin crearea de informatizare a școlilor, de a avea acces la internet. Că în momentul ăla cred că vom atrage și profesori mult mai capabili, vom atrage inclusiv medici în mediul rural, investitori și investitori, de ce nu? Iar cât despre seniori, am văzut chestia asta și în afară, cred că ar trebui dată o lege ca cei pensionați care încă își doresc să muncească să se poată reintegra în domeniul lor de activitate. Având în vedere că România nu stă foarte bine la capitolul acesta, ar fi un pas înainte. Da, și sunt oameni care sunt obișnuiți în câmpul muncii, ca să zic așa, și atunci pentru ei ar fi și-ar găsi utilitatea în continuare și după corect. Pensie, da. V-aș întreba opinia dumneavoastră despre și proiecția dumneavoastră în viitor despre sistemul sanitar. Știm foarte bine că eu am auzit la radio zilele trecute o intervenție a unui medic care a practicat și în afară și spunea că România este aproape un fel de Africa a Europei din punct de vedere al sistemului sanitar al spitalelor. Pe mine m-a șocat lucrul ăsta. Nu am văzut spitalele din afară. O să vă explic din propria experiență și cum se fac achizițiile publice. Din păcate, cumpărăm de la 2, 3, 5 firme din România toate produsele la suprapreț. Sunt gestionate prost, sunt manageri puși politic, care, din punctul meu de vedere, e foarte grav să pui un lăcătuș mecanic să conducă un spital de urgență. Cazurile astea sunt rare, mai ales acum și în contextul pandemiei, și cumva pentru chestiile astea plătim. Lucrurile au evoluat înspre bine în ultimii ani, dar din păcate avem o carență foarte mare în domeniul sanitar. Unde trebuie investiții, unde trebuie investiții serioase care pornesc de la manageri. În primul rând, unde trebuiesc oameni care știu să conducă. Investiții umane, în primul rând. Da. Cineva spunea la un moment dat că cea mai mare investiție a unei companii sunt oamenii. Da, de acolo se întâmplă lucrurile. De acolo se întâmplă lucrurile, așa este. Ar fi în preocuparea dumneavoastră. Înțeleg că, în primul rând, mediul rural. Da, mediul rural ar fi, să zic, dezvoltarea mediului rural, atragerea populației care a plecat, deși o să fie foarte greu, pentru că sunt familii deja închegate în alte țări care sunt poate plecate de 10, de 20 de ani. Consider că persoanele respective ar trebui să le atragem prin anumite condiții să vină înapoi prin anumite avantaje. Eu, ca și dumneavoastră, cu siguranță țin legătura cu persoane din străinătate și eu, în ultima vreme, chiar am sesizat o dorință de a se întoarce acasă, dar să aibă la ce? Corect. Să aibă un sprijin minim din partea statului. Corect. Cred că sprijinul minim reprezintă și îndrumarea,
viziunea pe care o poți arăta omului. Degeaba te apuci să lucrezi 7 hectare, să cultivi porumb grâu, dacă tu nu ai punct de desfacere. Corect. Deci, practic, este un lanț Este pe un care lanț. statul... Ar putea, prin anumite legi, să închege acest lanț. Da, adevărul este că se vorbește foarte mult de sumele alocate prin proiectele europene în mediul rural. Însă oamenii aceia, dacă nu sunt îndrumați, nu vor ști cum să folosească banii. Și chiar și eu personal am participat la astfel de proiecte prin care am încercat să obțin finanțare pentru propria companie și vreau să vă spun că sunt foarte multe documente de făcut. O birocrație... O birocrație greu de înțeles. Chiar dacă ai un plan, chiar dacă îți poți schița o afacere, durează foarte mult, în primul rând, implementarea și întotdeauna mai trebuie o hârtie. Întotdeauna mai trebuie o hârtie, din păcate. Și o aprobare, și o adeverință și așa mai departe. Corect. Mediul rural ar fi unul din punctele pe care pe mine chiar mă încântă că cineva se gândește în special la mediul rural. Haideți să ne mai gândim Educația, pentru că în primul rând copiii sunt viitorul țării și mai ales acum în perioada asta dificilă. O să vă dau un exemplu. Am un copil de 9 ani în proces de adopție, locuiește cu mine de 2 ani de zile și de când l-am adus în Cluj, în acești 2 ani am mers la școală doar 3 luni, în 2 ani de zile. Și acum, am avut profesor acasă care să-l îndrume, să învețe să scrie, să citească, dar dacă nu aș fi avut posibilitatea asta, ce aș fi făcut? Pentru că, nu sunt de acord în totalitate cu orele făcute în mediul online. Nu se compară, bineînțeles, cu prezența fizică. Prezența fizică, lipsa socializării, când ești în fața unui calculator, dacă îți dai seama că nu înțelegi ceva, îți vine mult mai greu, sau doamnei învățătoare, profesoare, îi vine mult mai greu să explice copilului respectiv ceea ce nu a înțeles sau nu înțelege. Da, și privitor la perioada aceasta de pandemie marcantă pentru toți copiii, urmăream tot așa zilele trecute cum cadre didactice se plângeau că nu au ajuns tabletele la copii. Deși oficial tabletele au ajuns la toți copiii. Și atunci, dacă noi ne furăm căciula unul celuilalt, trebuie să punem lucrurile la punct. Deci lucrurile trebuie făcute în educație, ca și în mediul rural, să trecem eventual al 3-lea punct, în sănătate, exact cum spuneați, trebuie de la... nu știu dacă de la zero, dar trebuie îmbunătățită. Trebuie îmbunătățită. Sunt multe carențe în sistemul medical, sunt multe medicamente care nu sunt aduse, sunt spitale de îmbunătățit spitalele, altele care trebuie construite, medici de care nu dispunem, sau medici care există, dar nu sunt destul de pregătiți, din păcate, că și asta sunt foarte multe cazuri de malpraxis în România în ultima vreme și, din păcate... Sunt urmările unui sistem unitar al învățământului pus oarecum pe butuci ca și... Asta și, în primul rând, din cauza managerilor de spitale puși politic, în care, v-am zis, că nu ai o anumită experiență într-un anumit domeniu, când există o mafie a achizițiilor publice, mai ales în cadrul spitalelor, lucrurile nu vor merge niciodată spre bine, din păcate. Ce ne puteți spune despre infrastructura din România, de exemplu? Tot dorim autostrăzi, cât mai multe se înaintează destul de încet. Nu se înaintează, cel puțin, da. Cel puțin, da. Bănuiesc că există în perspectiva dumneavoastră și asemenea preocupări. Sigur. Acum să vin în fața alegătorilor să le fac anumite promisiuni sub nicio formă și nu-mi stă în caracter. Dar am zis, în România
cu ajutorul oamenilor, le putem schimba. Sunt, din păcate, știți cum este, doamna Ramona, în România astăzi noi votăm partidul, nu mai votăm omul. Și cumva lucrul ăsta ne dăunează, să zic. Am întâlnit tot felul de domni deputați prin business-ul pe care îl am și consider că unii dintre ei nu își aveau locul acolo. Până la urmă, ar fi și ăsta un obiectiv de redimensionare a clasei politice. Da. Poate n-ar fi rău să votăm omul în viitor? Să votăm omul și nu partidul. Și când votezi omul, trebuie să aibă în spatele lui anumite realizări. Trebuie să dovedească, în primul rând, că e capabil. Eu sunt mânat de ideea, în primul rând, să reușesc pe plan profesional și, în al doilea rând, să obțin funcții sau privilegii. Vreau să intru în politică nu pentru privilegii, funcții sau renumerații. Deja acestea există. Dar cumva mi-aș dori să pot da României ceva din ce mi-a oferit până acum. Da, oarecum să întoarceți partea bună. Partea bună a lucrurilor, da. Pentru că, făcând o paranteză, nu suntem pe drumul cel rău. Suntem totuși Uniunea Europeană, ok, suntem anul ăsta deja îndatorați din cauza pandemiei cu 45% din PIB, contează, dar nu știu, poate că politica ar fi chiar și de investiție către IMM-uri și nu doar de ținut în spate câțiva mamuți, câteva firme ale unor demnitari. Și poate ar trebui cumva să facem ceva cu adevărat, mai ales în perioada asta grea de cumpănă în care ne aflăm. Da, și din punct de vedere economic. Vorbind de acești mamuți și de problemele IMM-urilor, m-a dus gândul la problema Horeca, extrem de afectată. În perioada asta, din nou auzeam că sunt disperați și pe o perspectivă de 2 ani de zile nu se întrevede o revenire. Oamenii ăia totuși au investit în niște afaceri. Din punctul meu de vedere, între 70 și 80% nu vor rezista. Din păcate, în această perioadă nu ai cum să plătești salarii, să ții. Marea majoritate a spațiilor sunt în chirie. Dacă ai terasă sau dacă în interior ești la capacitate minimă, și nu poți să susții un business, din punctul meu de vedere, în aceste condiții. Iată, de lucru ar fi. De lucru ar fi mult. Absolut. Domnul Rusu, ne apropiem așa ușor de final. Dacă aveți un mesaj să transmiteți celor care vor veni la vot în 6 decembrie, dar și celor care nu sunt încă hotărâți să vină, pentru că poate nu și-au găsit încă un candidat pe măsura preferințelor lor. Ok. În primul rând, nu politica m-a ales pe mine, eu am ales politica, așa cum se întâmplă cu marea majoritate a clasei politice. Și vin dintr-un mediu în care consider eu că pot aduce schimbarea. Am început cu mic business, cu 500 de euro capital și în câțiva ani am ajuns la o cifră de afaceri de milioane de euro. Cum? Învățând, inovând și mereu mânat de dorința de a schimba în mai bine. Acest lucru mă îndeamnă acum să candidez. Consider că România are nevoie de o schimbare din temelii a însuși modului de percepe și de a face politică. Mulțumesc frumos! Pe 6 decembrie mergeți la vot! Mulțumesc foarte mult! Vă doresc succes! Vreau să rămân în România, vreau să reușesc în România, a spus domnul Dragoș Rusu, candidat al Partidului Puterii Umaniste Social-Liberale. Mulțumesc pentru atenție, atât pentru astăzi, numai bine!